Dragi frați și iubite surori de la Filadelfia, în acest praznic deosebit doresc să vă binecuvintez pe toți în numele Domnului, Dumnezeu care a creat cerurile și pământul. Sărbătorim astăzi floriile altfel. Niciodată n-a fost în ultimii 30 de ani, de când existăm ca biserică, să nu fim împreună la sărbătoarea aceasta. Cu fiecare zi care trece simțim tot mai intens nevoia de părtășie, nevoia de a fi împreună, nevoia de a ne vedea unii pe alții. Trăim cu nădejde că nu mai este mult și vom fi iarăși împreună la închinare, la sărbătoare. Dar până atunci haideți să ne rugăm. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci de veci. Amin. Săptămâna Mare sau Săptămâna Patimilor Domnului nostru Iisus Hristos este cea mai importantă săptămână din istoria Universului. Atunci s-a săvârșit mântuirea noastră a tuturor. Începe Săptămâna Mare cu intrarea triumfală a Domnului nostru Iisus în Ierusalim, cetatea care a fost și este centrul spiritual al evreilor, acolo unde era templul, jertfele, preoții și închinarea. Ultima săptămână, ultimele zile ale vieții sale pământești, Domnul le petrece în cetatea păcii, care era slava lui Israel. Haideți să citim Evanghelia Sfântă după Luca, capitolul 19. Când s-a apropiat de Betfage și de Betania, înspre muntele numit al Măslinilor, Iisus a trimis pe 2 din ucenicii săi și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră. Când veți intra în el, veți găsi un măgăruș legat, pe care n-a încălecat nimeni niciodată. Dezlegați-l și aduceți-mi-l. Și-au adus măgărușul la Iisus. Apoi și-au aruncat hainele pe el și au așezat pe Iisus călare deasupra. Pe când mergea Iisus, oamenii și așterneau hainele pe drum. Și când s-a apropiat de Ierusalim, spre pogorâșul muntelui Măslinilor, toată mulțimea ucenicilor, plină de bucurie, a început să laude pe Dumnezeu cu glas tare pentru toate minunile pe care le văzuseră. Ei ziceau: binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului, pace în cer și slavă în locurile prea înalte. Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea și a zis: dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile și te vor face una cu pământul, pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău, și nu vor lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. Acum se împlinește una din profețiile Vechiului Testament, rostită de Dumnezeu prin prorocul Zaharia în capitolul 9. Saltă de veselie, fiica Sionului, strigă de bucurie, fiica Ierusalimului, iată că împăratul tău vine la tine, el este neprihănit și biruitor, smerit și călare pe un măgar, pe un mânz, pe mânzul unei măgărițe. Îmi place foarte mult să ascult versuri și în mod deosebit în această ocazie versurile poetului creștin
Costache Ioanid, care compune o poezie extraordinară. Vine Iisus. Iată, vine Iisus spre cetatea cea sfântă. Cu el vin pescarii din țara de sus. Cu el vine gloata de sfinți care cântă. Vine Iisus. Ramuri și haine acoperă drumul. Măgărușul calcă prudent și supus. Templul spre cer își clatină fumul. Vine Iisus. Baruch Aba cântă coloana. Binecuvântat fie harul adus. Glorie celui ce vine, Osana, vine Iisus. Cine e acesta? Se întreabă vecinii. E profetul din Nazaret. Decât toți mai presus, în Sinedriu grabnic se adună rabinii. Vine Iisus. Tresare Pilat, ieșind sub arcade, mâna striașină peste ochi și-a pus. Hei, capitani, trimiteți scoade, vine Iisus. Trec zile, trec ani, Iisus și pescarii din cetatea sfântă pornesc spre apus. Popoarele cântă, se încruntă cezarii. Vine Iisus. Vin la iertare munții de păcate. Tiberiu, Nero, Dioclețian s-au dus. Constantin cel Mare dă libertate. Vine Iisus. Mâini cu mătănii ascund vestea bună. Evul mediu oblonul și-a pus. Dar Domnul iarăși și pe ai săi și adună. Vine Iisus. Iată Billy Graham, în vremea din urmă, are un cuvânt puternic de spus, un cuvânt ce în milioane de inimi scurmă. Vine Iisus. Trece Evanghelia înconjurând planeta, popoarele Africii, poporul hindus, tresar auzind cum sună trompeta. Vine Iisus. Veniți, prieteni, veniți, torente, vine Mesia, după cum ne-a spus. Aplaudați păduri, cântați continente, vine Iisus, vine Iisus. Dragii mei, dincolo de flori, dincolo de oameni care cântă, dincolo de ramuri de finic, dincolo de crengi, dincolo de covorul de haine cu care au tapetat drumul dinspre muntele măslinilor, dincolo de ovațiuni, dincolo de aclamații, dincolo de mulțimea mare în sărbătoare care cânta și striga, binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului, dincolo de cântecul inocent al copiilor care cântau, Osana fiului David, era durerea, plânsul și lacrimile împăratului care se apropia de cetatea sfântă de Ierusalim. Când s-a apropiat Iisus de cetate și a văzut-o, a plâns pentru ea. Da, bucurie și lacrimi în ziua de florii. Oare de ce a plâns Iisus în mijlocul sărbătorii, la fel cum poate mulți dintre noi o facem, poate chiar acum? În primul rând, a plâns Iisus din compasiune pentru locuitorii Ierusalimului. Când te doare, când compătimești, atunci te apropii. A plâns pentru că era conștient că viitorul pentru ei este o consecință a trecutului și prezentului lor. A plâns pentru că știa că timpul este ireversibil. Fie să învățăm și să realizăm și noi aceste adevăruri azi, la praznicul acesta de florii, și să ne rugăm ca Dumnezeu să ierte păcatul, Dumnezeu să protejeze și să tămăduiască țara și cetatea în care noi locuim.
Așa să ne ajute Dumnezeu. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. E cu tine și-n vale, îți alungă durerea. Cel ce-a creat ziua e Dumnezeu și noaptea. Mâna lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te obține și-n vările adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Vorbim de credință când suntem sus pe munte, pare ușor când necazul avem. însă vin clipe grele, cu încercări și ispite. atunci Domnul vede cât te încrezi tu în El. mâna lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n vările adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n vările adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Dragii mei, iată-ne separați fiecare la casele noastre cu această ocazie a sărbătorii Floriilor. Din păcate, nu putem astăzi să replicăm adunarea în sărbătoare care era în Ierusalim la momentul intrării Domnului Iisus Hristos, dar mă bucur totuși că cu această ocazie pot să am un gând din Scriptură, pot să vă aduc un scurt mesaj. Chiar dacă suntem fiecare la casa noastră, Dumnezeu să ne binecuvinteze și inimile noastre să
fie în acord cu voia Lui și să fim în unitate unii cu alții. Sărbătoarea Florilor este prima din ciclul de sărbători care celebrează suferințele, moartea și învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Este sărbătoarea pe care noi o ținem datorită faptului că cu această ocazie poporul evreu l-a proclamat pe Domnul Iisus Hristos rege, împărat. Este momentul în care evreii au recunoscut faptul că El este Mesia, cel promis prin proroci, cel făgăduit de Dumnezeu, cel care avea să le aducă izbăvire. Ca să fim în notă cu evenimentul respectiv, cu evenimentul care a avut loc acum 2000 de ani, vă propun să lecturăm sau să trecem împreună prin Evanghelia după Ioan, capitolul 12, și o să vă rog să privim la scena care a avut loc în urmă cu 2000 de ani. A doua zi, o gloată mare, care venise la praznic, cum a auzit că vine Iisus în Ierusalim, a luat ramuri de finic și a ieșit în întâmpinare strigând: Osana, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, împăratul lui Israel. Iisus a găsit un măgăruș și a încălecat pe el, după cum este scris: Nu te teme, fiica Sionului, iată că împăratul tău vine călare pe mânzul unei măgărițe. Ucenicii lui n-au înțeles aceste lucruri de la început, dar după ce a fost proslăvit Iisus, și-a adus aminte că aceste lucruri erau scrise despre el și că ei le împliniseră cu privire la el. Aș vrea să subliniez versetul numărul 13, noroadele care îl primeau pe Iisus Hristos coborând din muntele Măslinilor spre Ierusalim, au strigat: Osana, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, împăratul lui Israel. Mai adaug o notă importantă pe care o consemnează evanghelistul Luca. În capitolul 19, versetul 39, fariseii care erau în norod i-au zis lui Iisus: Învățătorule, ceartă-ți ucenicii. Iar Domnul Iisus le răspunde: Vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga. Gândul pe care vreau să îl împărtășesc cu dumneavoastră, cu voi în această zi, se referă la dimensiunea regalității lui Iisus Hristos. Dimensiunea aceasta care transcede ceasul acela al proclamării mulțimilor, care transcede simplitatea procesiunii, care transcede până la urmă istoria și viața. John MacArthur observă că proclamarea regelui Iisus în ziua de flori seamănă foarte mult cu nașterea sa în Betleem. Aceeași simplitate, aceeași sărăcie, aceeași notă de smerenie. Atunci Ieslea, acum măgărușul. Atunci păstorii, acum oamenii simpli, noroadele. Atunci opoziția lui Irod, acum opoziția mai marilor vremii. Fariseii au simțit pericolul momentului. Ceea ce făcea poporul acolo era un act extrem de periculos. Era practic o declarație de război îndreptată împotriva a trei puteri care dominau Iudeea în vremea respectivă. În primul rând era o declarație de răsturnare a lui Irod, uzurpatorul, care în acel moment ocupa tronul acestei provincii romane. Să îl proclami pe fiul tâmplarului din Nazaret împărat în Ierusalim nu însemna altceva decât că Irod nu mai are loc pe tronul respectiv. În al doilea rând, este o declarație de independență la adresa Romei, este o declarație ofensatoare la adresa împăratului
singurul care avea voie pe cuprinsul întregului imperiu, singurul care avea dreptul, singurul care putea să ofere titluri și să le retragă, să pună în funcții și să scoată din funcții persoane, să numească în anumite poziții și să retragă numirea, să pună pe tronul unei provincii sau să dea jos de pe tron un rege, un domnitor. El era singurul și să te trezești tu, o mână de oameni, bine, erau probabil sute de mii de oameni acolo, să te trezești tu, să aduci o astfel de ofensă împăratului era un gest de neiertat și care se sfârșea cu măcelul sau chiar cu ridicarea tuturor libertăților în provincia respectivă. În al treilea rând, ceea ce făcea poporul acolo, ceea ce striga poporul acela, osanalele pe care le ridica Domnul Iisus Hristos, numirea cu titlul Cel ce vine în numele Domnului și care înseamnă unsul, Mesia, cel așteptat, era o sfidare a puterii judecătorești și legislative din Israel. Puterea religioasă avea un for superior numit Sanhedrin, Sinedriu, care exercitea această putere în Ierusalim și care era coordonată de marele preot. Ori să numești pe cineva Mesia fără ca Sanhedrinul să fi recunoscut persoana respectivă ca Mesia, să fi decretat, să-l fi numit așa ceva, nu era posibil. De aceea, o parte dintre farisei care erau în mulțime s-au dus la Iisus și au zis: învățătorule, ceartă-ți ucenicii. Răspunsul Domnului indică spre dimensiunea domniei lui. Pietrele vor striga. Pietrele vor striga. Pietrele care reprezintă natura, este vorba despre natura care fără cuvinte strigă că Iisus Hristos este Domnul. Strigătul mut al creației care se supune și îl ascultă pe Domnul Iisus Hristos și se închină înaintea Lui, înaintea Regelui, a Domnului, a Împăratului. Să ne aducem aminte că la porunca lui Iisus, marea s-a potolit. Să ne aducem aminte că la porunca lui Iisus furtuna a încetat. Că la porunca lui Iisus dracii au căzut în leșin înaintea Lui, morții au înviat la chemarea Lui, lepra a dispărut, paraliticii s-au sculat în picioare, smochinul s-a uscat, soarele s-a întunecat, apa s-a transformat în vin, îngerii i-au slujit în pustie. De Domnul Iisus Hristos ascultă toate forțele existente în universul acesta, fie că sunt însuflețite, fie că sunt entități spirituale, fie că sunt ființe ale creației, fie că sunt elemente ale naturii. Oamenii nu îl pot face pe Iisus rege, pentru că El este rege. El este rege din veșnicie și domnia Lui nu se va termina niciodată. El nu este doar regele bisericii. El nu este doar Domnul domnilor și Împăratul împăraților. El este regele celor văzute și a celor nevăzute. El este regele înaintea căruia orice genunchi se va pleca, a celor din ceruri, a celor de pe pământ și a celor de sub pământ. Și orice limbă va mărturisi spre slava lui Dumnezeu că Iisus Hristos este Domnul. Floriile au fost marcate de simplitate. Floriile acestea sunt marcate de simplitate și săptămâna care urmează este marcată de simplitate. Paștele n-a fost niciodată pentru noi mai simplu decât va fi în anul acesta. Niciodată, probabil, nu ne-am petrecut Paștele în izolare, fără prezența rudenilor, fără prezența prietenilor apropiați. Niciodată, probabil, la masa de Paște nu am fost doar noi cei de acasă, iar cei mai puțin norocoși care sunt singuri, doar ei și cu bucatele care le stau înainte.
Dar, dragii mei, în această simplitate, în această singurătate, în această notă poate de înstrăinare, haideți să privim mai mult la Domnul Iisus Hristos, la Regele Rob, la Regele Slujitor, la Regele Miel, care a murit și a înviat pentru iertarea păcatelor noastre. Vă doresc sărbători binecuvântate!